Conform informațiilor apărute pe site-ul newsmehedinți.ro, bărbatul, în vârstă de aproximativ 55 de ani din Eșelnița, a ajuns în această dimineață la Spitalul Municipal din Orșova în stare de inconștiență. Acesta a alunecat de pe acoperișul casei sale, în timp ce executa niște lucrări de întreținere. Medicii orșoveni au decis imediat să-l transfere la Severin pentru investigații amănunțite. Potrivit cadrelor medicale de la Camera de Primire Urgențe a Spitalului Municipal Orșova, starea bărbatului este critică, acesta suferind leziuni foarte grave. Pacientul a venit stabil hemodinamic, un traumatism de cranian, un traumatism de membru superior, traumatism abdominal, este în curs de investigații, în momentul de față este stabil. Urmează ca după investigații să se stabilească în continuare conduita terapeutică. În momentul ăsta nu dezvoltă în acest moment nicio hemoragie, dar ca și traumatism trebuie monitorizat, pentru că oricând poate să fie mai mult timp o hemoragie de organ sau urmărește și traumatismul cranian. Bărbatul din Eșelnița a fost adus cu ambulanța la spitalul din Orșova cu o rană gravă la cap și în stare de inconștiență. Potrivit vecinilor, bărbatul a căzut de la câțiva metri înălțime de pe casă.